Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, eu sunt Magda și în acest videoclip o să lucrez în jurnalul meu de artă. Urmăresc un canal, Shanuki Art, care a început de la 1 august un set de filmări Art Journal August, așa că m-am gândit să îl încep și eu, să văd dacă reușesc să fac toate acele tehnici de mixed media pe care le folosește în videoclipuri Shanuki și care mi se par foarte interesante. Așa că o să ies din zona mea de confort pentru că nu prea combin culorile așa acrilice cu acuarele și cu tot felul de chestii, nici măcar în jurnalul ăsta de artă, după cum ați văzut. Dar astăzi vreau să încerc și în acest jurnal de artă cred că am câteva hârtii special pentru mixed media, adică sper să am. Dar o să vă arăt întâi care sunt toate aceste chestii de care am nevoie și pe care le folosesc. Nu am tot ceea ce folosește în videoclip, dar nici nu este nevoie, pentru că trebuie să folosim ce avem. Însă, acolo folosește verde, turcoaz și puțin albastru și mă gândeam dacă să folosesc mov, care e culoarea mea preferată, însă nu am foarte multe culori mov. O să vedem. Mă mai gândesc până încep să lucrez. Așa arată toate chestiile de care o să am nevoie. Aici în coș am și marcare și linere. Am și acuarelele acestea care sunt așa puțin neon și pastel. Acrilicele. Aici am toate tușurile. Acestea sunt tot ce am. În mașinuța aceasta am toate, adică o parte din creioanele acelea acuarelabile și din câte am văzut o să-mi trebuiască acesta negru. Am albastru și negru aici pe undeva și sper să fie de ajuns. Farfuriuțele cu apa, gesso, sticla pentru tușuri, acuarelele, tableta pornită și jurnalul în care voi lucra în sfârșit, după foarte mult timp, cred că de la Sfântul Valentin sau Paște n-am mai făcut. Da, de la Paște. Aceasta a fost ultima felicitare pe care am lucrat. După câte știam, trebuie să am, câteva hârtii din acelea de mixed media. Nu vreau pe negru. Am pânza aceasta. Oare să o stric pentru așa ceva? Ceea ce face acolo este un fel de masterboard, care acel masterboard poate fi tăiat și folosit în jurnale sau și în lucrări. Deci nu știu dacă vreau să stric această pânză. Eu o să vă las link-ul videoclipului în descriere, în caz că vreți să faceți și voi. Eu zic că ar fi interesant să încercăm să ne depășim toate acele temeri de a folosi diverse culori împreună. Acest gri, ăla, se pare că nu. Nu am decât acest gri. Și cred că o să-l folosesc pe acesta. Pentru că oricum va fi tăiat, deci numai bun.
De aici avem hârtia și în videoclip începe cu lipirea unor bucăți de hârtie pe această hârtie de mix media. Cred că trebuie o astfel de hârtie pentru că folosește tot felul de tușuri și acuarele și dacă nu e hârtia destul de groasă se poate rupe. Eu nu mai găsesc cărțile acelea mai vechi din care să rup, dar am aceste bucăți de hârtii rupte din reviste și mă gândeam să le folosesc pe acestea. Nu știu dacă o să am nevoie chiar de toate aceste hârtii. Dar o să încep să fac cu ce am deocamdată. Hârtia pe care o folosește în videoclip este mult mai mică decât ceea ce am eu. Da? Așa că vom vedea. Și toată chestia la lipirea acestor hârtii este să nu fie lipite până jos, adică complet pe acest carton. Pe asta am lipit-o invers. O să las să se usuce puțin toată chestia asta și lipiciul de dedesubt și apoi o să trecem la pasul următor. După ce s-a uscat stratul acesta, o să tragem de marginile acestea. Și o parte din hârtie va rămâne. Cred că unele le-am lipit destul de bine. Mă gândeam să folosesc mov, dar până la urmă o să rămân pe culorile pe care le-a ales acolo sau cel puțin tonurile acelea de culori. Am aceste 3 culori de verde și am luat un albastru ultramarin, am luat și creioanele acestea cerate, am acuarelele și tușurile. În videoclip folosește și oxizi și tot felul de alte chestii, dar eu o să folosesc doar aceste culori să vedem ce iese. Din păcate nu știu de ce nu s-a lipit. Hârtiile acestea pe care le-am pus sunt hârtii din reviste. În videoclip s-au folosit hârtii din cărți și cred că hârtiile acelea sunt mai ușor de folosit, dar folosim ce avem. O să încep cu acuarelele, că tot așa începe. Și să încep cu culoarea aceasta mai spre neon.
Chestia asta nu este bună pentru așa ceva. Cred că acolo folosești un fel de spray, așa că nu o să-l mai folosesc. Și atunci o să încerc să folosesc culorile cum pot. Eventual să iau cât mai multă apă și să țin hârtia în jos. Am pus și câțiva stropi și cred că nu o să mai aștept să se usuce, deși nu știu cum o să reacționeze acest carton la atâta apă, dar l-am uscat cu fionul cât de cât. După cum vedeți, nu e carton de mix media, deci a început să se onduleze, dar arată ca o hartă. Acum toate hârtiile astea de revistă văd că au început să se dezlipească, dar vom vedea. Următorul pas este folosirea unui astfel de tuș. Folosește cu pipeta și face, doar stropește, nu folosește cu pensula, însă mă gândesc dacă nu cumva să folosesc pensula, că văd că dau foarte multe rateuri. Da, nu îmi place ce a ieșit, așa că o să mai adaug câțiva stropi, pentru că n-am adăugat decât puțin strop mari. Și după cum am zis, pensula era cea mai bună și cea mai indicată. Și ciudat că mi se usucă instantaneu cerneala. Apoi a folosit această spatulă ca să facă tot felul de stropi, dar mă rog, atât o să las, nu mai folosesc mai mult, căci arată așa. Nu înțeleg de ce se usucă foarte repede tușul acesta. Pasul următor în videoclip este folosirea unor oxizi, dar cum nu am, o să folosesc acest acrilic. Cred că e cel mai deschis pe care l-am. Așa că o să încerc să-l folosesc pe acesta. Să vedem ce iese.
Pentru că nu vreau să irosesc culorile acestea și oricum nu le voi mai folosi, o să le transfer pe o hârtie dintr-un bloc de desen, pur și simplu, și apoi o să folosesc și hârtiile acestea la ceva. Am uscat cât de cât chestia asta. Așa arată. Acum o să folosesc verdele acesta care e puțin spre turcoaz și care e cam în genul verdelui folosit înainte ca acuarelă. Să pun foarte puțin. Ups. Am pus mult. Da. Mi se pare că am prea închis aici în mijloc, așa că o să mai pun niște verde din acesta. Nu știu exact cum o să fac, dar sper să funcționeze mai bine pensula aceasta. Cred că verdele acesta este destul de închis, așa că o să folosesc puțin și acuarela aceasta. Am uscat cât de cât hârtia, pe spate încă mai e umedă, dar îmi place mai mult cu acest verde mai deschis. Oxizii, într-adevăr, sunt mult mai puternici ca și culoare, dar asta este, folosim ce avem. În pasul următor folosește un creion acrilic. Sincer, nici n-am auzit de el. Gândesc că dacă avem culorile astea acrilice, am putea folosi tot așa ceva, dar am creioanele acestea cerate și mă gândeam să le folosesc și cum nu am turcoazul acela pe care îl are, o să folosesc ceruleumul acesta. Să vedem dacă scrie. Da. Nu merge. Nici într-un fel nu merge. Așa că o să folosesc cred că această culoare. Și o să fac niște X-uri pe unde simt că mai este nevoie. O să folosesc și culoarea aceasta mai deschisă. Am curioasă ce iese aici. Pentru că deja am folosit a treia culoare, care nu se regăsește în stropii aceștia de pe hârtie, o să folosesc albastru acesta, să vedem ce iese. În videoclip folosește un
YouTube cu vopsea acrilică, un capăt foarte fin care poate să și scrie, dar eu nu am chestia aia, așa că am tușul acesta negru și are capătul acesta în formă de peniță, așa, cu care o să fac ceva scrieri. Nu contează ce. Pentru a estompa culoarea, pentru că e destul de mare nebunie aici și pentru a estompa cât de cât toată chestia asta, o să folosim bucățelele acestea de hârtie la care ne reîntoarcem și le rupem în pătrățele mai micuțe, pe care le vom pune pe această hârtie, acolo unde ni se pare că e nevoie de un centru de interes sau o să folosesc creionul carelabil negru și o să îi moi puțin vârful în apă și o să dau pe lângă marginile hârtiilor pe care le-am pus deasupra. Apoi vine cu un alb corector, zice, cu care vine în jurul tuturor acestor pătrățele. Eu am încercat griul acesta, nu știu ce să zic, și am posca albă. Îmi place cu gri. Posca aceea albă nu prea se vede, am încercat cu markerul acesta, cred că e pentru CD-uri sau nu știu cu ce e. Dar da, nu îmi place, acela cu vopsea acrilică nu merge, că aș încercat cu el. Da, acesta e de la Daco. Așa că o să rămân la griul acesta strălucitor. Eu zic că arată mai ok cu griul acesta. Cred că aș fi putut face și în mijloc niște astfel de pătrățele. Și mă gândesc dacă să nu fac acum, cumva, cu un albastru sau tot cu verdele acesta.
undeva pe aici. Cred că cu albastru. Un alt lucru pe care l-aș mai face și cred că va fi ultimul, aș adăuga niște X-uri, ceva mai multe, cu acest verde. Să vedem. Pe urmele acestea albastre o să dau din nou cu acest gri. Mă bucur că am adăugat X-urile acelea, că lipsea ceva aici în colțul acesta. Acesta este un masterboard, adică îl putem tăia, de exemplu, pentru coperțile acelea de jurnale, sau îl putem folosi și ca atare, sau putem face tag-uri, diverse chestii din el. Și dacă îl tăiem, să rămână, de exemplu, mai anumite părți din acest masterboard. Dar eu o să-l las așa și o să-l pun în jurnal. Poate o să-l folosesc vreodată ca și, eu știu, copertă de jurnal. Dar, da, interesant procesul oricum. Așa arată, după cum vedeți, masterboard-ul nostru. Pe spate a ieșit cerneala aceea, dar nu contează. Sincer, mi-a plăcut toată chestia. Faptul că am folosit atât de multe medii de lucru, tușuri, creioane acuarelabile, acrilice, acuarele, nu am folosit niciodată atât de multe chestii într-o lucrare, dar da, inclusiv colaj. Oricum, mă bucur că am început să fac acest Art Journal, Junk Journal August, și așa că noi o să ne vedem într-un clip următor în care voi face a doua parte, continuarea acestui Junk Journal August, și vă aștept să ne vedem. Și dacă faceți așa ceva sau ceva asemănător, că oricum nu o să iasă identic, vă spun eu, garantat, să mă tăguiți pe Facebook sau Instagram și sunt curioasă să văd ce vă iese. Chiar sunt curioasă. Oricum, mă bucur că am avut bluza asta pe mine, că nu vreau să știu ce stropi sunt pe mine. Așa că vă doresc o seară frumoasă și noi ne vedem data viitoare.